Suntem la un serviciu de evangelizare. Și dacă v-aș întreba care a fost cel mai mare evanghelist care a existat vreodată, ce-mi răspundeți? Domnul Iisus. Domnul Iisus a fost un evanghelist. Și iată cum predica Domnul Iisus Evanghelia. Haideți să ne ridicăm în picioare și vom spicui câteva texte. Primul, care e scris în Marcu, capitolul 1, versetul 14 și 15, ne arată cum făcea Domnul Iisus evanghelizare. După ce a fost închis Ioan, Iisus a venit în Galileea și predica Evanghelia lui Dumnezeu. El zicea, s-a împlinit vremea și împărăția lui Dumnezeu este aproape. Pocăiți-vă și credeți în Evanghelie. Aseară v-am arătat cum l-a instruit Domnul Iisus pe Pavel să facă evanghelizare. În Faptele Apostolilor, capitolul 26, vom citi de la versetul 15. Cine ești, Doamne? Am răspuns eu. Și Domnul a zis, eu sunt Iisus pe care îl prigonești, dar scoală-te și stai în picioare, căci m-am arătat ție ca să te pun slujitor și martor atât a lucrurilor pe care le-ai văzut, cât și a lucrurilor pe care mă vei vedea făcându-le. Te-am ales din mijlocul poporului acestuia, a poporului evreu, și din mijlocul națiunilor la care te trimit. Să le deschizi ochii, să se întoarcă de la întuneric la lumină și de sub puterea satanei la Dumnezeu și să primească prin credința în mine iertarea de păcate și moștenirea împreună cu cei sfințiți. De aceea, împărate Agripa, n-am vrut să mă împotrivesc vedeniei cerești, ci am propovăduit, am predicat întâi celor din Damasc, apoi în Ierusalim, în toată Iudeea și la națiuni, să se pocăiască, să se întoarcă la Dumnezeu și să facă fapte vrednice de pocăința lor. Ne întoarcem la Matei, capitolul 28, unde Domnul Iisus le poruncește ucenicilor săi și nouă, pentru că și noi suntem ucenicii săi, cum să facem evanghelizare. Matei 28 cu 18. Iisus s-a apropiat de ei, a vorbit cu ei și le-a zis, toată puterea mi-a fost dată în cer și pe pământ. Duceți-vă și faceți ucenici din toate națiunile, botezându-i, scufundându-i în numele, în persoana Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt. Și învățați-i să păzească tot ce v-am poruncit, adică să trăiască după învățătura pe care v-am dat-o eu. Și iată că eu, căruia mi s-a dat toată puterea în cer și pe pământ, sunt cu voi dacă faceți ce vă poruncesc eu. Vă duceți cu autoritatea mea, cu puterea mea și iată, eu sunt cu voi în toate zilele până la sfârșitul veacului. Să plecăm capetele înaintea Lui. Doamne, Doamne Iisuse Hristoase, Domnul meu și Dumnezeul meu, Dumnezeu întrupat,
Dumnezeu a venit la noi să ne-l aducă pe Dumnezeu la noi, să ne-l descrie pe Dumnezeu, să ne-l arate pe Dumnezeu și să zică: cine m-a văzut pe mine, l-a văzut pe Tatăl. Domnul meu și Dumnezeul meu, ne închinăm ție ca Dumnezeu. Te recunoaștem că ești proprietarul nostru, fiindcă ne-ai cumpărat cu un preț, ne-ai răscumpărat, ne-ai cumpărat înapoi de sub autoritatea celui rău și ne-ai făcut din nou copii ai cerului, copii ai lui Dumnezeu, fiindcă ne-ai iubit și te-ai dat pe tine pentru noi. Ne închinăm ție, te recunoaștem Domnul nostru și cu toată ființa te vrem în noi. Umple-ne, umple-ne de tine și de Duhul tău Sfânt și vorbește-ne, învață-ne și fă-ne să-ți înțelegem învățătura și să-ți o trăim așa cum ne-ai poruncit Tu. Vorbește, Doamne, căci robii Tăi ascultă. Amin. Ocupăm loc. Aseară am început prin a descrie imaginea generală pe care i-o dă Domnul Iisus apostolului Pavel. Sunt două împărății: împărăția celui rău și împărăția lui Dumnezeu. Oamenii sunt sub cel rău. Tu trebuie să te duci să le deschizi ochii, să vadă unde sunt și să-i aduci de acolo, să-i convingi să schimbe stăpânul, să iese de sub diavolul și să vină sub Dumnezeu. De acolo imediat am trecut la Matei 28, la textul pe care tocmai l-am citit. Și am schimbat două cuvinte. Nu le-am schimbat, ci le-am tradus. Pentru că a te boteza, baptizo, în limba greacă, înseamnă a te scufunda. Scufundații în numele totdeauna stă în loc de persoană. Scufundații în Tatăl, în Fiul și în Duhul Sfânt. Și am trecut de acolo la Evanghelia după Ioan și am văzut cum Domnul Iisus ni l-a făcut cunoscut pe Dumnezeu ca Sfântă Treime, un Tată, un Fiu și un Duh Sfânt. Și ne-a descris în frumusețea relațiilor lor, ne-a descris cum fiecare trăiește pentru ceilalți, ne-a descris în armonia superbă a existenței lor în aceste relații. Cu aceasta El ne-a scufundat în Sfânta Treime. Când descrii Sfânta Treime în așa fel încât oamenii zic: vreau să fiu acolo, ei scufundat în Sfânta Treime. Domnul Iisus la urmă face apelul: dacă mă iubiți și dacă trăiți după învățăturile mele, eu îl aduc pe Duhul Sfânt în voi. Repet, dacă aveți poruncile mele, învățăturile mele și trăiți după ele, eu viu în voi. Și încă o dată, cine mă iubește și trăiește după învățăturile mele, eu voi aduce și pe Tata să ne facem locuința în voi. Cu aceasta, Domnul Iisus ne evangelizează în sensul că ne spune:
cel mai mare lucru din univers. Sfânta Treime te-au creat pentru ei. Te-au creat cu capacitatea să-i primești pe toți trei în tine. Și te-au creat cu capacitatea să te unești cu ei, să înveți să trăiești cu ei și ca ei, pentru ca apoi să petreci toată veșnicia cu ei. Invitația este să vii la aceste relații trinitariene. Dar n-am uitat să spun că trecerea de sub Satan, sub Dumnezeu, nu era posibilă, pentru că diavolul avea proprietate asupra noastră. Avea dreptul de proprietar prin păcatele noastre. Și Domnul Iisus s-a dus la cruce, s-a încărcat cu păcatele noastre și așa, prin moartea Lui, a desființat dreptul diavolului asupra noastră. Petru spune, ne-a cumpărat cu un preț. Iar Domnul Iisus însuși spune că își va da viața ca răscumpărare, răscumpărare, cumpărare înapoi, cumpărare din sclavie. Nu numai că ne cheamă înapoi, dar face posibilă venirea noastră înapoi prin moartea Lui. Și nu numai atât, că dacă veneam înapoi, înapoi ne întâmpina mânia lui Dumnezeu. Dar mânia lui Dumnezeu a căzut pe El, pe cruce. El a împăcat divinitatea, a împăcat dreptatea lui Dumnezeu acolo pe cruce, așa că Tata poate zice, nu mai există nicio piedică. S-a dus, Fiul meu a înlăturat totul, veniți, veniți la mine. Aceste lucruri le-am arătat aseară și am spus că aceasta este evangelizarea. Pe jumătate. Pentru că n-am trecut la partea a doua din Matei 18:19. Duceți-vă, faceți ucenici, scufundându-i în Sfânta Treime și învățându-i să păzească tot ce v-am poruncit. Tradus mai pe larg, învățați-i tot ce v-am învățat eu. Duceți-vă și faceți ucenici, așa cum v-am făcut eu ucenici. Eu v-am adus în școală și v-am făcut studenții mei, căci ucenici, tradus pe limba de astăzi, studenți. Am deschis o școală și v-am făcut studenții mei. Și v-am învățat. Ce v-am învățat? Mergem înapoi la Marcu 1:14-15. Propovăduia Evanghelia lui Dumnezeu și cum? Zicând, împărăția lui Dumnezeu a venit până la voi. Pocăiți-vă, schimbați-vă felul de a gândi. Ce însemnează aceasta? Întâi de toate vreau să știți că Domnul Iisus a făcut școală 3 ani și jumătate. Și în 3 ani și jumătate n-a vorbit decât despre un singur subiect. 3 ani și jumătate a avut un singur subiect. Împărăția lui Dumnezeu. Citim în Luca, de exemplu, în Luca 4:43. Trebuie să vestesc Evanghelia Împărăției lui Dumnezeu și în alte cetăți, pentru că pentru aceasta am fost trimis.
capitolul 8 cu 1. Curând după aceea, Iisus umbla din cetate în cetate, din sat în sat și propovăduia și vestea Evanghelia Împărăției lui Dumnezeu. Și pe lângă că ținea predici despre Împărăția lui Dumnezeu, le mai dădea și pilde despre Împărăția lui Dumnezeu, zicând, Împărăția lui Dumnezeu se aseamănă cu, și Împărăția lui Dumnezeu se mai aseamănă cu, și Împărăția lui Dumnezeu se aseamănă cu. Și ce-i și mai interesant e că, după înviere, în Faptele Apostolilor, capitolul 1, citim în versetul 3, după patima lui, li s-a arătat viu de multe ori, cu multe dovezi, arătându-se li se deseori timp de 40 de zile și vorbind cu ei un singur subiect, subiectul lui, lucrurile privitoare la Împărăția lui Dumnezeu. Ce e aceasta? Simplu, Împărăția lui Dumnezeu, poți înlocui cuvântul împărăție cu alte trei cuvinte, care vrei dintre ele. Domnia lui Dumnezeu, stăpânirea lui Dumnezeu, autoritatea lui Dumnezeu și, dacă vrei să adaugi al patrulea, voia lui Dumnezeu. Fii atent că tu ești sub domnia celui rău, sub proprietatea celui rău, sub autoritatea celui rău și faci voia tatălui tău. Schimbă-ți stăpânul. Împărăția lui Dumnezeu a venit până aici, adică toată lumea e sub cel rău, el e stăpânitorul lumii acesteia, dar Dumnezeu a venit prin mine și vă spune, sunt dispus să vă fiu eu împărat, sunt dispus, sunt voitor, vreau să vă fiu eu împărat. Vreau, vă ofer, nu vă impun. Vreau să vă fiu eu împărat. Vestea cea mare, vestea bună adusă de Domnul Iisus e că Dumnezeu a venit să ne spună, eu accept să-ți fiu domn, stăpân, autoritate, dacă vrei. Și Domnul Iisus imediat adaugă, metanoiite, pocăiți-vă, care înseamnă schimbați-vă felul de a gândi. Cum? Până acum ai gândit că cel mai mare lucru în lumea asta e să fii independent, să faci ce-ți place ție, să te autoguvernezi, fără să știi că de fapt tu ești sub cel rău și că tu faci voia tatălui tău. Pocăiește-te, schimbă-ți felul de a gândi și zici, stai, Domnule, eu trăiam într-o mare înșelăciune. Eu credeam că sunt liber și fac ce vreau eu, când de fapt mă manipula cel rău cu vrea el. Nu mai vreau aceasta. Ideea mea de independență era cea mai mare prostie pe care a cuprins-o mintea mea. Îmi schimb felul de a gândi. Cea mai mare binecuvântare e să mă primească Dumnezeu sub autoritatea Lui. Cea mai mare binecuvântare e să-mi fie Dumnezeu proprietar. Țineți minte de aseară cu turcii și cu britanici. Nu-i una să te stăpânească turcii care te aduc la sapă de lemn sau britanicii care te civilizează. V-am dat exemplul acela. Ca să înțelegi, nu există independență. Aceasta era minciuna diavolului. Acum îmi schimb părerea. Nu mai vreau să stau sub cel rău și cel mai mare lucru în lume e să mă primească Dumnezeu sub autoritatea Lui. Vreau să vă spun că
Moise a fost un om dur, un om aspru. Când a văzut vițelul de aur, a luat 3.000 de oameni, adică a luat o grup de tineri și a ucis 3.000 de oameni. Apoi i-a cerut lui Dumnezeu să-i spună ce fel de Dumnezeu e El. Și Dumnezeu i s-a descris ca bunătate. Eu sunt bun cu cei fără de lege, răzvrătiți și păcătoși. Și știi de ce sunt bun? Pentru că port eu fără de lege răzvrătirea și păcatul, acolo unde noi citim în Numeri 34 cu 7, iert fără de lege răzvrătirea și păcatul, în original îi port. Eu sunt așa de bun, Moise, că în loc să vă omor, port eu fără de legea și păcatul, pentru că sunt bun. Așa sunt eu, Moise. Ce-i extraordinar să e să vedeți că imediat după aceea, în versetul 9, numărul 34, Moise zice: Doamne, noi suntem ticăloși, noi suntem nestatornici și răi. Doamne, vrem să ne devii stăpân. Stăpânește-ne Tu, dacă așa ești Tu, stăpânește-ne Tu. Și Moise a devenit cel mai bun, cel mai blând om de pe pământ. Când s-a schimbat Moise? Moise s-a schimbat atunci când i s-a revelat Dumnezeu ca bunătate și când El a spus: să-mi fii Tu stăpân, că vreau să fiu și eu bunătate ca Tine. Stăpânește-mă, ia-mă în stăpânirea Ta, te rog frumos, primește-mă ca proprietatea Ta. Aceasta e metanoia, aceasta e pocăința, să îmi schimb părerea cu privire la independențe și la a face voia celui rău. Vreau să mă stăpânească Dumnezeu ca să devin ca El. Pentru că imediat după ce am înțeles ce înseamnă împărăția lui Dumnezeu, învățătura Domnului Iisus, după ce am înțeles ce înseamnă metanoia, pocăința, intrăm în școală. Vrem să îl auzim pe cel mai mare profesor care exista vreodată. Să-l auzim. Mi-am imaginat că mă duc în timp până atunci, acum 2000 de ani, să stau de vorbă cu profesorul acesta. Și m-am imaginat că, apropiindu-mă de el cu respect: bunule învățător, spune-mi, te rog, eu știu, eu sunt profesor din secolul 20 și eu știu un lucru: orice școală produce ceva, fie mecanici, fie șoferi, fie ingineri, fie medici. Spune-mi, te rog, ce produce școala ta? Mulțumesc pentru întrebare, bună întrebare. În școala mea vreau să produc fii ai lui Dumnezeu care seamănă cu Tatăl lor. Să fie buni așa cum este El bun, că El e bun cu cei nemulțumitori și cu răi, așa cum s-a descris sine lui Moise. Eu vreau să-i fac copiii lui Tata, care seamănă cu Tata. Și pentru că cine m-a văzut pe mine, l-a văzut pe Tata, vreau să fac oameni care seamănă cu mine. De fapt, orice profesor are dorința aceasta ca elevii lui
să se uite la el nu numai ca dascăl, ci și ca model. Un bun profesor nu e numai bun profesor, ci e și model. Și el vrea ca elevii lui să devină ca el. De fapt, după ce l-am descris pe Dumnezeu de multe ori și l-am descris apoi pe diavolul, rău, mincinos, ucigaș, care numai vrea să înăbușe pe om și să-l destrame și să-l nimicească. Rău cu cea mai cumplită răutate. De fapt, el e total opusul lui Dumnezeu. Dacă Dumnezeu e adevăr, el e minciună. Dumnezeu e bunătate, el e răutate, e cel rău. Dumnezeu e lumină, el e întuneric. Dumnezeu e dragoste, el e ură și așa mai departe. Știți voi că între Dumnezeu și diavolul există o singură asemănare. Ei se aseamănă într-un singur punct. Nu ghiciți care e acela. Amândoi se uită la tine și amândoi îți șoptesc: cât aș dori să semeni cu mine, cât aș dori chipul meu să se imprime în tine. Acesta e singurul loc unde cei doi se aseamănă. Amândoi vor să-și imprime chipul lor în tine. Cui îi dai câștig? Cui îi dai satisfacție? Cui îi dai succes? Eu am ajuns la concluzia că mântuirea este succesul lui Dumnezeu de a mă face după chipul lui. În mod final, la urma urmelor, mântuirea e ieșirea de sub diavolul, e intrarea în școala Domnului Iisus și e reușita Domnului Iisus de a mă face după chipul Tatălui Său și după chipul Său. Rog să-mi spuneți, simțiți cumva că nu sunt după Biblie? E extrem de important să puteți simți: uite cum îmi deschide Scripturile, uite cum văd în Scripturi adevărurile lui Dumnezeu. Aceasta e singura mea funcție. Așadar, Domnul Iisus are un singur scop: să ne facă cum e Dumnezeu. În esență, Dumnezeu e bun, așa de bun e când e bun și cu cei nemulțumitori și cu cei răi, spune Domnul Iisus. Fiți și voi buni cum El este bun. Suntem în școala Domnului Iisus și pentru câteva momente aș vrea să adunăm la oaltă toată învățătura Domnului Iisus, pentru că în Matei 18 mi se cere să fac ucenici. Evanghelizare înseamnă să fac ucenici. Și să fac ucenici înseamnă să vă conving să veniți de sub diavolul, sub Dumnezeu, și asta v-am convins. Dar înseamnă și să vă învăț tot ce m-a învățat Domnul Iisus și să vă spun că trebuie să fiți așa cum ne-a învățat Domnul Iisus. Învățătura Domnului Iisus este parte integrantă din evanghelizare. Învățătura Domnului Iisus este parte din evanghelizare. O să vă arăt imediat și mai mult cum, dar am zis că să gustăm puțin din învățătura Domnului Iisus. Să fiți buni cum Dumnezeu e bun.
m-am gândit foarte mult ce înseamnă să fii bun. Am întrebat studenți în multe clase unde am predat ce înseamnă bunătate. Să-mi dea definiția bunătății. Și niciunul n-a reușit. De fapt, noi nu știm ce înseamnă să fii bun. În Isaia 1, versetul 16, Dumnezeu spune: încetați să faceți răul și învățați-vă să faceți binele, că nu știți să-l faceți. Și Domnul Iisus însuși zice: veniți la mine și învățați de la mine, pentru că eu sunt blând, adică bun și smerit cu inima. Învățați ce înseamnă să fii bun. Ce înseamnă să fii bun? Întâi să înțelegi ce înseamnă să fii rău. Răutatea, la urma urmei, în esența ei, e egoism. Esența răutății este egoismul. Eu, eu, eu. Mie, mie, mie. Vreau să mă satisfac eu. Vreau să mă împlinesc eu. Mie să-mi dați totul. Mie să-mi faceți tot ce vreau eu. Eu, iar voi slujitorii mei, voi să mă înălțați pe mine. Esența răutății este egoismul. Când ești egoist, ești și mândru. Asta înseamnă, te uiți la toți ceilalți ca la o pleavă. Tu ești singurul ceva. Și toți ceilalți să fie slujitorii tăi. Și nu contează pe cât ți-i calci în picioare, să te satisfaci tu. Egoismul și mândria sunt esența răutății. Și Domnul Iisus ne spune: dacă vrea cineva să vină la mine, să se lepede de sine însuși. Să se golească de eu, eu, eu. Să se golească de egoism și de mândrie. Ferice de cei săraci în duh. Domnul Iisus acolo începe toată școala lui. Sărac în duh e omul care a renunțat la egoism și la mândrie. Omul care s-a golit de egoism și de mândrie ca să-l poată umple Dumnezeu. Dumnezeu nu te va umple atâta vreme cât ești plin de sine. Nu mai încape. Nu-i loc pentru nimeni acolo. Bunătate înseamnă să mă golesc de mine însumi, de egoismul meu, de aroganța mea, de mândria mea, și să viu la smerenia care îmi spune: Doamne, fii Tu totul în mine. Ia-mă în stăpânirea Ta. Și ajungem din nou la bază. Fii Tu stăpânul meu, pentru că eu accept să mă golesc de mine ca să mă umpli Tu și Tu să fii totul în mine. Aceasta este baza bunătății. Apoi, bunătate însemnează corectitudine. Să fii flămând și însetat după dreptate, după cinste, după adevăr. Da al tău să fie da și nu să fie nu. În așa fel încât când mergi la serviciu tău, toată lumea să știe: pocăitul acesta nu minte, pocăitul acesta nu înșală, pocăitul acesta nu fură, el nu-și calcă cuvântul. Pe el te poți baza. Când el spune da, e da, și nu, e nu.
Și Domnul Iisus spune, așa să lumineze lumina voastră, încât oamenii când văd faptele acestea să zică, ce copii are Dumnezeu? Voi sunteți lumina acestei societăți, sau cum spune Pavel în Filipeni 2:15, în mijlocul unui neam ticălos și stricat, adică corupt, voi străluciți ca niște lumini în lume, oameni fără pată. Iubiții mei, evangelizarea aceasta e și pentru noi. Evangelizarea aceasta este o trezire, pentru că în 1 Corinteni 6:15 spune, nu știți că cei nedrepți nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu? Să nu vă înșelați crezând că e altfel. Cei nedrepți, cei mincinoși, sunt excluși din noua creație. Citiți Apocalipsa 21 și 22, de 3 ori mincinoșii sunt excluși de acolo. Apostolul Pavel a stat puțină vreme în Tesalonic, pentru că au venit evreii, au făcut răscoală împotriva lui și au trebuit să fugă. Pavel le scrie o scrisoare și spune, tare, tare doresc să viu înapoi, să putem împlini ce lipsește credinței voastre. Facem o evangelizare în care arătăm ce lipsește credinței voastre. Și anume, voia lui Dumnezeu e sfințirea voastră în două domenii. În relațiile sexuale, să fugiți de curvie, și doi, nimeni să nu fie cu vicleșug și cu nedreptate în treburi față de fratele său, pentru că Domnul pedepsește toate aceste lucruri, după cum v-am spus și v-am adeverit. 1 Tesaloniceni 4:6. Ceva lipsește credinței voastre, pasiunea pentru sfințenie, flămând și însetat după dreptate, corectitudine, cinste. Până nu vine pasiunea aceea, nu se aprinde focul de care am cântat. Cu toții vrem un foc, cu toții vrem să fim în flăcări. Nu putem câtă vreme ne domină păcatele. Nu putem să fim câte vreme noi suntem amestecați în corupție. Dar, frații mei, ce-ar fi dacă s-ar aprinde focul? Dacă s-ar aprinde focul, s-ar naște pasiunea pentru sfințenie, pasiunea pentru adevăr, pentru cinste, pentru a fi totalmente după voia lui Dumnezeu la locul de muncă. Și suntem o jumătate de milion de evanghelici în România. Dintre aia, probabil cam 200 de mii sunt în producție. Imaginați-vă, 200 de mii e 2% din populația României. Și statisticienii spun că 2% e o minoritate care face impact. 2% care ne ducem în fiecare zi la serviciu nostru și muncim acolo ca pentru Domnul. Coloseni 3, de la 25 la capăt. Voi nu munciți pentru patronul vostru, voi munciți pentru Domnul. Și absolut, absolut în toate, voi îl aveți pe Domnul în ochii voștri și voi faceți exact cum vă cere Domnul. Dacă ar fi așa, toată România s-ar uita la noi.
toată România ar zice, iată soluția la corupție. Toată România strigă, oare când vom scăpa de corupție? Când vor scăpa de corupție pocăiții. Vă garantez, când s-ar aprinde focul în noi, ar arde în noi orice compromis cu păcatul și ar aprinde în noi pasiunea aceasta pentru sfințenie la locul de muncă. Și atunci și guvernul, și parlamentul, și orice altă autoritate, și poliția ar zice, domnule, haide să învățăm de la pocăiți. Ei au ieșit din corupție. Când a apărut treziri spirituale, a fost o trezire mare pe vremea lui John Wesley în Anglia, în 1740-1790. A fost o mare trezire apoi pe vremea lui John Edwards în partea de răsărit, a Statelor Unite, pe la 1830. Și a fost o mare trezire în Țara Galilor pe la 1905. Vă spun un lucru amuzant. Wesley mergea dimineața la 5. Minerii veneau înainte că știa că vine să le predice o oră înainte de intra în mină. Și s-au pocăit minerii. Și imediat a apărut o problemă. Măgarii care trăgeau vagonetele cu cărbuni, că nu era electric atunci, n-au mai vrut să lucreze. Nu știau de ce măgarii nu mai trag. Și au constatat că minerii îi înjurau. Și atunci ei se speriau și porneau. Dar acum nu mai înjurau. Și măgarii nu porneau la lucru. A trebuit să învețe alte metode ca să pornească la drum. Proprietarii de magazine din oraș știau că a venit trezirea pentru că toți pocăiții se duceau și spuneau, domnule, eu odată am furat ceva de aici, poftim banii. Eu te-am înșelat odată, nu ți-am plătit tot. Uite banii. Crâșmarii dădeau faliment. Nu mai aveau clienți. Peste tot o schimbare pe care o simțea toată societatea. O, Doamne, când vom mai vedea focul acesta arzând în România? Ce fac eu acum e evangelizare. Nu fac altceva decât să vă arăt învățăturile Domnului Iisus. Da al vostru să fie da și nu să fie nu. Și ochii voștri să fie așa de curați că mai bine ți-i scoți decât să-i mai pogărești. Și mâna ta decât să mai apuce ce e altuia, mai bine tai-o. Și dacă piciorul tău te duce unde nu trebuie, mai bine tai-l. Pentru că mai bine să intri în veșnicie cu un mădular lipsă decât să nu intri deloc. Acestea ni le spune Domnul Iisus în învățătura Lui. Cum facem evangelizare? Du-te, convinge-i că-i rău sub diavolul, arată-le frumusețea Trinității, convinge-i să vină aici și apoi învață-i tot ce te-am învățat eu. Învață-i să trăiască după învățătura mea. Când i-ai învățat asta, ai făcut ucenici. Ai făcut evangelizarea adevărată. Acum facem o pauză sau... Haideți să ne ridicăm în clipă. Putem să cântăm doar corul de la cântarea Tare mi-ar plăcea să fiu sfânt.
Doamne, dă ca să pot fi. Spală-mă în sângea lui Iisus și atunci m-o-i curăți. Tare mi-ar plăcea să fiu sfânt, Doamne, dă ca să pot fi. Mai repede. Spală-mă în sângea lui Iisus și atunci m-ai curăți. Fă-mă sfânt, ascultă-mă, de păcat ne scapă-mă. Iisuse, inima iată-ți dau, o spală-mă. Corul din nou. Corul. Fă-mă sfânt, ascultă-mă, încă o dată. Păcate spală-mă, Iisuse, inima iată-ți dau, o spală-mă. Încă o dată. Este o obiecție. E prea greu ce ne cere Domnul Iisus. De pe la anul 200 încoace s-au găsit cel puțin 11 moduri în care să ne scăpăm de învățătura Domnului Iisus, noi creștinii. De exemplu, Evanghelia împărăției propovăduită de Domnul Iisus ar fi fost valabilă dacă el ar fi devenit rege la Ierusalim, dar a fost suspendată și apostolul Pavel a adus Evanghelia Harului. Împotrivă la aceasta a scris John MacArthur cartea Evanghelia după Iisus. Dacă noi suntem sub har, atunci mântuirea e numai prin har, prin credință, dar ce spune Domnul Iisus e lege. Și cineva a spus, învățătura asta a fost dată numai să ne sperie. Și noi să fim înțelepți, să zicem, nu ne mai trebuie lege, noi ne ducem la har. Nu, ne trebuie numai crucea. Suficient. Sunt nenumărate, John Stott a numărat 11 moduri în care învățătura Domnului a fost marginalizată, cum spune un alt scriitor englez. De ce? Pentru singur motiv. Că ni se pare imposibilă. Acum, dacă eu nu vă conving în seara aceasta, la punctul acesta, v-am pierdut. Ca să fie evangelizarea completă în seara aceasta, eu trebuie să vă conving că nu e imposibilă. Și încep prin experiența lui Petru. Nu încep cu începutul, ci cu ceva mai târziu. Era noapte, apostolii, ucenicii erau cu barca pe mare, era furtună, le era frică de moarte. Și a apărut în întuneric o nălucă venind pe apă. Eu sunt Iisus, nu vă temeți.
Și Petru imediat strigă: dacă ești Iisus, poruncește-mi să vin la tine pe ape. Unde-i logica? Dacă ești Iisus, poruncește-mi să vin la tine pe ape. Și eu pășesc, și el i-a spus: vino! Și atunci el a pășit și s-a dus pe ape. Până când s-a uitat la apă și a început să cufunde. Unde e logica? Logica stă în ceea ce ne redă Luca 5, pescuirea minunată. Domnul Iisus i-a spus lui Petru: Petre, aruncă plasa în mare să pescuiești. Și Petru i-a spus: Doamne, toată noaptea am pescuit aici. Nu sunt pești aici. Dar tu ești Domnul. Eu arunc plasa. Și cum a aruncat plasa, a simțit o zvâgnitură. Erau atâția pești că a trebuit să facă semn la alte corăbii: veniți și ajutați-mă. Petru a căzut în genunchi și a spus: Doamne, Tu ești Dumnezeu. Numai Dumnezeu putea face așa ceva. Când El zice să pun mreaja acolo, El poruncește și peștilor să vină acolo. Stai puțin. Când El poruncește să fac eu ceva, El dă alte porunci ca ce fac eu să devină posibil, sau porunca Lui să devină realitate. Aceeași e logica pe mare. Dacă tu îmi poruncești mie să vin pe ape, tu vei porunci apei să mă țină. Mai este un exemplu. În ziua în care predica Domnul Iisus în pustie și s-au adunat vreo 5.000 de bărbați plus femei, copii, și i-a ținut cam mult, predicatorul a fost cam lung și la urmă le-a spus: dați-le de mâncare, nu-i lăsăm să plece flămânzi. Doamne, avem doar 5 pâini și 2 pești. Da, foarte bine, dați-le să mănânce. La 5.000? Dați-le să mănânce. Bine, Doamne, dacă Tu spui. Și s-au apucat de rupt pâinea și dea. Și-au tot rupt, și-au tot dat, și-au tot rupt. Și la urmă, ca să le arate, ca ei să vadă, le-a spus: acum vedeți că au căzut peste tot colțuri și corși, și ia adunați-le alea. Și-au adunat 12 coșuri. Ei au avut 5 pâini. Când eu vă spun să împărțiți 5 pâini la 5.000 de oameni, eu am grijă ca pâinile să ajungă. Voi doar ascultați-mă pe mine. Domnul Iisus gândea ca Dumnezeu, adică gândea științific. Orice teorie e teorie până când o pui în practică. Când o pui în practică, dacă merge, nu mai e teorie, ci e adevăr. Ioan 7:17. Dacă vreți să știți că poruncile mele, învățăturile mele, nu sunt ale mele, ci sunt ale lui Dumnezeu, aplicați principiul științific. Apucați-vă și trăiți-le. Și dintr-o dată veți vedea că se aplică. Veți vedea că se poate. Veți vedea puterea lui Dumnezeu. Dar nu veți vedea până nu vă veți apuca de trăit. Nu există. Prea greu. Foarte bine. Rămâi fără învățăturile mele și fără mine. O să vedem imediat de ce zic și fără mine. Ori cu învățăturile mele și cu mine, ori
fără. Dar să, haideți să o stabilim pe aceasta din Ioan, capitolul 14 cu 15. Dacă mă iubiți, veți păzi poruncile mele. 21. Cine are poruncile mele și le face, acela mă iubește. Cine mă iubește va fi iubit de Tatăl meu. Eu îl voi iubi și mă voi arăta lui. 15 cu 7. Dacă rămâneți în mine și dacă rămân în voi cuvintele mele, cereți orice veți vrea și vă voi da. Pune în practică. Trăiește după învățăturile Domnului Iisus și vei vedea că El își ține cuvântul. Dar poți să spune, păi eu am trăit după toate învățăturile Lui și degeaba cer ceva, că nu capăt nimic. Pune în practică. E provocarea Domnului Iisus. Și versetul 14. Voi sunteți prietenii mei dacă faceți ce vă spun eu. Eu și poruncile mele. Dacă mă vreți pe mine, trebuie să primiți învățăturile mele. Eu și învățăturile mele suntem una. Nu mă poți avea pe mine dacă n-ai învățăturile mele și dacă nu trăiești după ele. Nu se poate. Nu mă poți diviza. Eu și învățăturile mele suntem una. Și acum ne apropiem cu reverență de ceea ce ne spune Luca despre Fecioara Maria. Îngerul i-a zis, nu te teme, Marie, căci ai căpătat îndurare înaintea lui Dumnezeu. Și iată că vei rămâne însărcinată, vei naște un fiu, care îi vei pune numele Iisus. El va fi mare și va fi chemat Fiul lui Dumnezeu și Domnul de Dumnezeu îi va da scaunul de domnie a lui David. Îngerul anunță ce se va întâmpla cu ea și prin ea. Și ea vede că există o mică problemă. Doamne, cum se va face lucrul acesta, fiindcă eu nu știu de bărbat? Acum ascultați. Duhul Sfânt se va coborî peste tine și puterea celui prea înalt te va umbri. De aceea, Sfântul care se va naște din tine va fi chemat Fiul lui Dumnezeu. Iată că Elisabeta, rudenia ta, a conceput și ea un fiu la bătrânețe, ea care se zicea stearpă, este acum în a șasea lună. Căci ascultă, Maria, învață regula aceasta. Niciun cuvânt de la Dumnezeu nu este lipsit de putere. Când Dumnezeu îți spune, vei naște un fiu, fără să fii căsătorită, fără să cunoști bărbat, și când El îți spune că Duhul Sfânt te va umbri, El trimite și înfăptuirea, dacă vrei, dacă accepți. Și Maria a zis, iată roaba Domnului, facă-mi-se după cuvintele tale. Facă-mi-se după cuvintele tale. Acum haideți să citim din nou în Ioan 14 cu 15. Dacă mă iubiți, veți păzi poruncile mele. Dar-s grele. Eu voi ruga pe Tata și vă va trimite Duhul Adevărului, Duhul Sfânt. Dacă tu zici, Doamne Iisuse, eu te iubesc și accept să trăiesc după poruncile tale, eu nu te las singur. Duhul Sfânt te va umbri. Zicem noi oare, facă-mi-se după cuvintele tale?
Facă-mi-se după cuvintele tale, adică eu hotărăsc că te iubesc și trăiesc după învățăturile tale. Însemnând că de aici înainte renunț la egoism, renunț la mândrie, mă golesc ca să mă umple Dumnezeu și bunătatea Lui, înseamnă că sunt flămând și însetat după cinste, renunț la corupție dacă îmi pierd serviciu, dacă îmi pierd pâinea, dacă îmi pierd viața. Facă-mi-se după cuvintele tale. Cine are poruncile mele și le păzește, acela mă iubește. Nu poți să spui, te iubesc, Iisuse, dar nu păzesc poruncile tale. Ascultați-mă, despărțiți de mine, nu puteți face nimic. Dar eu sunt vița, tu ești mlădița. Dacă accepți să trăiești după cuvintele mele, eu îți dau puterea de a le trăi, pentru că atunci când primești învățăturile mele, mă primești pe mine. Atunci mă primești pe mine când spui, Doamne Iisuse, am intrat în școala Ta, am înțeles învățătura Ta, Doamne Iisuse, pornesc la drum să trăiesc după învățăturile Tale. Eu îți voi da din puterea mea, din viața mea. Eu te voi umple de mine. Facă-mi-se după voia Ta, după porunca Ta. Facă-mi-se cum zici Tu. Acesta-i adevăratul răspuns la această evanghelizare. Facă-mi-se cum zici Tu. Câți din noi vor face acesta? Domnul Iisus ne-a arătat că El vine aici cu un singur scop, să-i facă lui Dumnezeu copii care seamănă cu Tatăl lor. A fi mântuit înseamnă a persevera până la capăt, ca să-i dai lui Dumnezeu posibilitatea să te facă după chipul Lui. Împărăția lui Dumnezeu s-a apropiat de voi. Dumnezeu vrea să vă ia în stăpânirea Lui, dar voi, la ora actuală, îi slujiți celui rău. Pocăiți-vă! Schimbați-vă felul de a gândi! Treziți-vă! Că trăind în păcate, trăiți sub autoritatea celui rău. Domnul Iisus a venit să te scoată, să te elibereze și să te aducă sub stăpânirea lui Dumnezeu. Și El îți dă și puterea. El îl aduce pe Duhul Sfânt ca să te umple, ca pe Maria. El plutește aici, așa. Și El e gata să coboare peste tine, să te elibereze, să te sfințească. El e Cel care ia sângele Domnului Iisus și te spală și El e Cel care îți dă puterea să trăiești după învățăturile Domnului Iisus. Și Domnul Iisus spune, nu numai atât, dar viu eu să locuiesc în voi. Dacă mă iubiți și dacă acceptați învățăturile mele. Oferta e să fim umpluți de Duhul Sfânt și de Domnul Iisus. Iată oferta lui Dumnezeu. Facă-mi-se după cuvintele tale. Facă-mi-se să se întâmple cu mine acestea. Doresc să mi se întâmple acestea. Haideți să plecăm capul. Doamne, Tu nu faci reducere de preț. Tu ne ceri să vindem tot ce avem ca să căpătăm comoara împărăției Tale. Tu ne ceri
să ne lepădăm de noi înșine, ca să ne poți umple Tu. Iartă-ne, Doamne, că noi am glumit cu păcatul și n-am știut că aceasta ne aduce într-o stare mai rea decât la început. Sunt atâția, Doamne, între noi care nu mai au părtășie cu Tine, care și-au pierdut bucuria mântuirii, pentru că, într-un fel sau altul, au intrat în păcate și astfel sub stăpânirea celui rău. Doamne, fie-ți milă de noi! Tu ai spus bisericii din Sardis, îți merge numele că trăiești, dar ești mort. Și ai acolo numai câțiva care nu și-au mânjit hainele. Dar ca biserică era deja moartă. Doamne, ai milă de noi. Trezește-ne, Doamne! Tu ne ceri să ne întoarcem la dragostea din tâi, să ne aducem aminte de unde am căzut, pentru că dacă nu, Tu ne iei sfeșnicul, iei tot ce ai pus în noi, pentru că noi nu vrem să trăim după învățăturile Tale. E așa de greu mesajul acesta, Doamne, dar Tu vrei să ne sfințești, Tu vrei să ne umpli cu Duhul Tău cel Sfânt și să ne dai viața Ta, Fiule al lui Dumnezeu, nu numai viața ca jertfă pentru noi, ci viața Ta, așa fel încât să murim cu Tine ca să trăim prin viața Ta. O, Doamne, mă rog pentru fiecare care e aici și care se zbate acum pentru că a înțeles că a fost zugrăvit, pentru că a înțeles că despre el e vorba. O, Doamne, pune-ți mâna Ta cea bună peste fiecare și spune fiecăruia că ești bun cu cei nemulțumitori și răi și că vrei să ne schimbi cum l-ai schimbat pe Moise și să ne facem cei mai blânzi, cei mai buni oameni de pe pământ, mai drepți, mai curați, fii ai lui Dumnezeu care strălucim ca niște lumini într-un neam plin de corupție. Pune mâna Ta cea bună peste noi. Spune-ne că nu-i greu. Spune-ne că dacă căutăm împărăția Ta și dreptatea Ta, Tu vei avea grijă de restul. Tu ne vei da tot restul pe deasupra. Convinge-ne, Doamne, să o rupem cu păcatul. Convinge-ne, Doamne, să ne întoarcem la Tine. Ia-ne, Doamne, în stăpânirea Ta. Spală-ne de tot păcatul nostru, eliberează-ne de orice stăpânire străină și fii, Doamne, cu adevărat stăpânul nostru. Facem o nouă predare, o predare totală a ființei noastre, zicând că vrem să domnești în toate cotloanele ființei, în toate cămările noastre, te lăsăm să intri Tu, să ne speli și să ne umpli de Tine și de Duhul Sfânt. Vrem, Doamne, ne predăm, Doamne, Ție așa, vino și umple-ne de Duhul Sfânt și de Tine, Doamne Iisuse. Ne deschidem Ție, ne dăruim Ție, mulțumim că vii, mulțumim că ne speli, mulțumim că ne eliberezi,
Mulțumim că ne sfințești și mulțumim că ne vei da puterea să trăim în sfințenie, pentru că toată puterea în cer și pe pământ e a ta și tu vei fi cu noi în toate zilele până la sfârșitul veacului. Amin. Sunt clipe sfinte, momente sfinte. Aș vrea să rămâneți cu capul plecat, să rămâneți în rugăciune. Apelul pentru toți cei care într-un fel sau altul s-au jucat cu păcatul. Apelul este pentru toți. Domnul Iisus zice: dacă vrei să trăiești după învățăturile mele, te voi umbri cu Duhul meu, te voi umple de prezența mea. Vrei să ridici o mână și să-i spui: Doamne Iisuse, eu vreau să vin la tine așa. Alte mâini, alte mâini, mai multe mâini, îndrăzniți, sunt deja multe mâini. Mâini de frați și de surori, de frați cunoscuți, care vor să se curățească de orice păcat și să fie umpluți de Duhul Sfânt și de Domnul Iisus. Tu nu vrei? Nu vrei să-L pui și tu pe Dumnezeu la probă, să o rupi cu cel rău și să vezi cum Dumnezeu te umple și cum îți dă El puterea să trăiești după voia Lui? Ridică și tu mâna sus. Arată-i și tu: Doamne, te pun și eu la încercare, pornesc la drum să trăiesc după învățătura ta și știu că tu ai toată puterea în cer și pe pământ și vei fi cu mine. Ia-mă, Doamne, mâna mea ridicată arată că mă deschid ție. Vreau să mă umpli, să mă speli, vreau să faci voia ta în mine, vreau cu toată ființa mea să fiu al tău. Dacă mai este cineva, ridică și tu mâna acum. Doamne, ai făcut o lucrare extraordinară în viețile noastre. Ne-ai făcut să înțelegem mai clar cine ești tu și ce plan extraordinar ai cu noi. Ce ofertă ai tu să ne umple Tata, Fiul și Duhul Sfânt și să ne transformăm după chipul lui Dumnezeu și să trăim ca lumini în lume. Și toate astea sunt posibile celui ce crede. Și când noi acceptăm poruncile tale, pășim și venim pe ape și știm că apele ne vor ține, aruncăm mreaja și știm că tu vei aduce pești, începem să hrănim pe alții și tu vei înmulți pâinile. Mulțumim, Doamne, mulțumim că ne-ai învățat că dacă ascultăm porunca ta, porunca aceea o împlinești tu în noi. Mulțumim că ne-ai învățat ce înseamnă să trăim plin de Dumnezeu, plin de Domnul Iisus și de Duhul Sfânt. Și harul Domnului nostru Iisus Hristos, iubirea Tatălui și părtășia Duhului Sfânt fie și rămâie cu noi cu toți. Amin.